Helmut Ducadam avea trei surse de venit de la stat. Astfel, portarul de Cartea Recordurilor al Stelei, în 1986, primea bani de la trei instituții ale statului, lună de lună și ajungea la o sumă decentă, de aproximativ 2000 de euro lunar, însă insuficientă pentru medicamentele și investigațiile medicale de care avea nevoie. Dumitru Dragomir a dezvăluit faptul că marele Helmut Ducadam i-a făcut o confesiune uluitoare atunci când acesta l-a întrebat despre banii pe care îi câștigă din pensie. Ducadam relata recent că lua zilnic undeva între 18 și 22 de pastile, dar și că plătea anual între 5.000 și 8.000 de euro. Legenda Stelei i-a mărturisit fostului președinte LPF faptul că suma pe care o primește din pensia de la statul român nu îi ajunge pentru a-și cumpăra toate pastilele de care are nevoie. În cadrul unui eveniment unde s-au dat niște premii, Ducadam a stat la masă cu mine. L-am întrebat dacă din pensia pe care o are îi ajung banii de medicamente. El a fost operat și așa. Mi-a zis să-mi amintică. Nu-mi ajung banii din pensie nici să-mi iau măcar 50% din medicamente. Mie mi-au dat lacrimile. Eram cu fiul meu și cu nepoții mei. M-am simțit eu umilit. Îți dai seama? Marele Ducadam. Sper să facă ceva pentru marii noștri sportivi. Eroul de la Sevilla s-a confruntat cu probleme de sănătate în ultima perioadă. Legendarul portar al Stelei a vorbit pentru GSP despre dificultățile pe care le-a întâmpinat din cauza anevrismului de la mâna dreaptă și despre numărul uriaș de pastile pe care este nevoit să-l ia în fiecare zi. La mână am avut vreo 5 operații. Apoi mi-am pus și o proteză la genunchi. Am destule operații. Când trec prin aeroport, țiuie toate aparatele alea. De 34 de ani, iau zilnic în jur de 18-20 de pastile. Am împlinit 61 de ani. E proverbul acela, când te trezești și nu te doare nimic, înseamnă că ești mort. Mă cam dor toate. Mă ține soția bine și asta mică, ca să am o viață normală. Sunt 34 de ani de la operația care mi-a încheiat cariera de performanță. Am mai apărat vreo 2 ani la Vagonul Arad și atunci pe riscul meu, că nu știam că mă expun unui risc atât de mare. La 27 de ani a trebuit să spun stop. Am mai avut un noroc că nu s-a descoperit acel anevrism înainte de finala de la Sevilla, că nu mă lăsau să joc în finală. Am descoperit problema înainte de meci, însă medicina nu era atât de avansată. Aveam amorțelii, am fost la spitalul militar, inițial mi s-a spus că am un reumatism. Eu am avut treabă cu armata doar 3 ani, în perioada în care am fost fotbalist la Steaua, acolo unde am avut și grad militar. Dar de 34 de ani nu mai am nicio treabă cu armata și nu primesc nicio pensie de la Ministerul Apărării Naționale. Eu primesc 1.800 lei pensie de la Ministerul de Interne. Știți că o perioadă am lucrat în vamă. Așa că eu consider că am lămurit și problema cu pensia mea militară.